Bine vă regăsesc, dragi scorpioni! Bun venit la o nouă citire generală. Deci luați, vă rog frumos, în considerare doar ceea ce simțiți că rezonează cu voi. Mulțumesc tuturor pentru donațiile făcute, mulțumesc! Pentru cei noi de pe canal, vă recomand filmarea, a cărui link îl voi pune în colțul din dreapta sus pentru a-mi înțelege procesul și a putea astfel extrage cât mai multe foloase de pe urma vizualizării citirilor. În rest, vă aștept pe membership, unde, prin ceea ce vă pun la dispoziție, puteți să învățați fiecare dintre voi să vă realiniați propria energie la energia cosmică, în așa fel încât să vă dați cât mai multe șanse de reușită, indiferent de ce anume întreprindeți. Mulțumesc încă o dată că mă urmăriți, găsiți detaliile și detalii în plus în descrierea scrisă. Dăm drumul la citire. Pentru toți cei ce au Soarele, Luna, Ascendentul sau planeta Venus în semnul Scorpionului și tot ceea ce este spre binele lor superior să afle acum. Acum fiind momentul în care voi vă uitați la citire. Pentru Scorpion, vă rog, pentru toți cei ce au Soarele, Luna, Ascendentul sau planeta Venus în semnul Scorpionului și tot ceea ce le poate aduce tot ceea ce este spre binele lor superior. Nouă de cupe. Nouă de cupe ne vorbește de o frecvență foarte înaltă, de a avea grijă de noi, de a face lucrurile care ne fac plăcere, de a ne îngriji din mai multe puncte de vedere, bineînțeles cu accent mai mare pe planul emoțional, dar nu înseamnă că neglijăm planul fizic, planul psihic, planul mental, da? Ne îndreptăm în direcția în care ne face plăcere, ne înconjurăm cu oameni care ne fac plăcere, sunt optimiști, sunt plini de vervă, de idei, de bunăstare, de aduc un bine în a fi în prezența lor. Cu cât stăm mai mult în frecvențele înalte, cu atât aducem în manifestare mai ușor, mai repede. 9 de cupe este unul din cardurile de arcan minor care ne vorbește despre independență, ne vorbește de independență din punct de vedere emoțional, detașare emoțională de tot ceea ce nu ne face bine, de tot ceea ce nu ne face să ne simțim frumos, încântător, simt că îmi suflă vântul în pânză și faceți chestii care vă dau sentimentul ăsta, fiindcă așa vă ridicați frecvența. Hai să vedem. Pentru Scorpion, vă rog, 4 de bâte invers. Nouă de cupe, din nou, deci insistă. Șase de monede, 8 de cupe, nouă de bâte,
Valetul de bâte. Cinci de spade. Nu știu ce se întâmplă, dar foarte des iese 5 de spade. Și 10 de spade și a mers direct pe 9 de cupe, 10 de spade. E răspunsul. Cum să acționăm pentru? La fundul pachetului, nebunul. Nebunul este energia care vă susține întreaga etalare. E acea undă energetică care poate conduce citirea în direcția cea mai benefică pentru voi. La fel de bine poate fi energia în care vă scăldați, uneori să fie mai subtilă și să nu fiți conștienți de ea, alteori să fie mai puternică și să fiți conștienți de ea și alteori atât de puternică încât și cei din jurul vostru să fie conștienți de această energie. Nebunul ne vorbește de noi începuturi, de noi capitole care se deschid în viața noastră, de necesitatea de a fi curajoși pentru a face acest salt de credință, în a porni în direcții noi, în începuturi noi. De multe ori pot fi alții în jurul nostru care să, unde mergi, ce faci, dacă nu o să reușești, da? Nu-i luați în seamă, ascultați-vă doar călăuzirea și porniți către acest nou început, fiindcă doar pornind pe noua cale, în noul început, vă deschideți altor oportunități, altor orizonturi, da? Nu semnifică nicio zodie aparte, dar are foarte mult din energia berbecului, acea cutezanță de a merge pe cărări nebătute, acea încredere în forțele proprii, indiferent ce mi-aduce viața în față, știu că pot să fac cu brio situației. Cu foarte puțin bagaj, cu zecele ăsta de spade a căzut pe 9 de cupe. Deci, l-ați avut la fundul pachetului când am tăiat pachetul, dar zecele de spade e una dintre cele mai usturătoare lecții pe care ni le alegem. Se resimte ca o mică moarte. Ne-a luat prin surprindere, toate spadele sunt înfipte în spate, deci n-am văzut cei care au complotat, cum au făcut. Ne-a luat prin surprindere chestia asta. Cei care au fost implicați, modul în care au acționat, da? Asta ne-a luat prin surprindere, o dezamăgire extraordinară, o trădare chiar. Partea bună este că tot ce a fost mai greu a trecut. De acum încolo începe procesul de renaștere, da? Și voi sunteți brici la chestia asta, știți cel mai bine dintre toate semnele să vă remontați și să renașteți. Zecele de spade căzând pe 9 de cupe e cumva antidotul la, da? E important să vă ridicați frecvența, e important să vă concentrați, să faceți lucrurile care vă fac plăcere pentru a depăși cât mai repede, cât mai ușor momentul ăsta. Ce a fost de însușit, a fost însușit, a fost învățat. Ustură prea tare să nu învățăm din experiențele astea, da? 8 de cupe deasupra la 10 de spade. Ascultă-ți călăuzirea, urmează-ți calea, pornește tu pe calea ta, chiar dacă lași lucruri în urmă. Ceea ce lași în urmă, oricum, nu mai e pe gustul tău, sufletul tău nu mai vrea să rămână în situația asta. Deci urmează-ți călăuzirea și du-te în direcția în care sufletul te cheamă să mergi. Categoric părăsiți situația asta. 4 de bâte. Când e în picioare, ne poate vorbi de noi începuturi cu un fundament extraordinar de solid. Acum, că e job, că e asociere, că e parteneriat, că e o nouă relație pe care ați considerat-o la un moment dat având un fundament extraordinar de solid. Acum, da?
Trădarea asta, de fapt, nu face altceva decât să vă scoată la suprafață faptul că nu avea acel fundament stabil și să-l părăsiți înainte de a intra întru totul în acea asociere, parteneriat, ce-o fi, ca să nu trageți și să nu... Aici când pornim considerăm că vine fiecare în egală măsură și își aduce fiecare contribuția și tragem împreună la aceeași căruță, că o facem pentru noi. Aici ne dăm seama că stai că nu stau lucrurile așa și părăsesc situația. Nu înseamnă că v-a fost ușor și a fost o situație în care ați stat mai mult timp, o situație în care ați investit foarte mult, ați investit timp, ați investit energie, ați investit resurse, sentimente, poate toate la un loc și ați încercat tot felul de chestii să faceți lucrurile să funcționeze. Când insistăm și insistăm și totuși lucrurile nu funcționează, la un moment dat ajungem să ne punem în semnul de întrebare, dar de ce? De ce insist eu să rămân în situații în care știu clar că am încercat, ce a depins de mine, ce am putut să consider că e o soluție viabilă, am încercat și nu funcționează. Poate e momentul să înțeleg că nu-i de mine să funcționeze, nu-i spre binele meu superior să funcționeze și să-mi iau jucăriile să mă duc în altă direcție. În general sunt situațiile acestea în care investim mai mult decât ne iese, în sensul de efort mult depus și rezultate net inferioare efortului depus, când avem de-a face cu situații, cu persoane care nu sunt interesate de ceea ce vrem noi, aducem noi, contribuim noi, dar parte din ceea ce facem le servește. Și ăsta e motivul pentru care nu ni se spune verde în față, du-te în altă direcție și încearcă în altă parte cu altcineva, că pe mine nu mă interesează. A luat un pic de timp până când ați înțeles, a luat chiar să se ajungă de la 5 de spade la 10 de spade, da? Dar acum deja nu mai putem, aici știm exact că e momentul să părăsim situația asta, chiar dacă sunt anumite pierderi, oricum am pierdut timp, energie, resurse, da? Nu e pierdere, am învățat, am însușit. Valetul de bâte. Valetul de bâte ne vorbește despre un moment în care poate să aibă loc ca o epifanie, un moment în care să înțelegem că pot mai mult, vreau mai mult, nu-i nimic rău în asta, tind către mai mult. De ce? Fiindcă merit mai mult. Sunteți pe calea pentru a ajunge la aceste concluzii și să porniți pe calea asta știind, având certitudinea că meritați mai mult decât situații de genul ăsta. Da? Și sunt momente în care descoperiți lucruri noi despre voi, despre situațiile înconjurătoare, în așa fel încât să puteți să decideți calea pe care să o urmați, să ajungeți, să atingeți acel mai mult. 9 de bâte ne vorbește despre o situație care e grea, o simțim greoaie, care ne apasă, pe care de multe ori ne vine să o lăsăm baltă, în sensul de m-am săturat, nu mai vreau, am obosit, îmi vine să o las baltă și să mă duc cât văd cu ochii. 9 de monede, de fapt de bâte, 9 ca și număr, 9 de bâte, 9 de cupe, ne vorbește 9 în sine, ca număr, ne vorbește de încheiere, de finalitate, de absolvire, de dacă trasăm un cerc, ajungem din nou în punctul de unde am pornit cu trasarea cercului, ne putem opri. Dacă ne oprim aici, reluăm același ciclu, iar mesajul său este: știu că e obosit, știu că nu mai poți, dar continuă. Găsește resursele în tine și continuă, fiindcă continuând mergi mai departe ca să ajungi să însușești la ceea ce era de însușit în urma acestei experiențe mai obositoare, mai apăsătoare, în așa fel încât să închizi tot ciclul ăsta și să nu mai fie nevoie să reiei acest ciclu, să treci la un ciclu nou, nu să repetăm același ciclu. Deci continuați. Aici îmi place că în setul ăsta de carduri, acest personaj, chiar dacă de multe ori se poate simți singur, da? Trag singur la căruța asta, are totuși pe cineva care îi ține spatele. Folosiți ce aveți în dotare pentru a vă pune sub protecție, dar aveți grijă să nu vă izolați.
9 de cupe, vi s-a spus cum l-am descris când am tăiat pachetul, e ca un antidot la toată chestia asta. Chiar dacă e greu, chiar dacă ați obosit, căutați, găsiți situații în care să puteți să ridicați. V-am zis, uitați-vă la filme de comedie, râdeți, înconjurați-vă cu copii, cu animale, mergeți în natură. Astea toate sunt din frecvența mult mai înaltă și bucurați-vă de natură, bucurați-vă de timpul petrecut alături de copii, de animale. Nu sunt alături de ei, dar rulez mai departe chestia asta care mi s-a întâmplat, că nu ajută cu nimic. Important este să ieșim din frecvența respectivă, ca atunci când revenim la ceea ce ne preocupă să avem altă perspectivă. 6 de monede. Ne vorbește despre echilibru, reechilibrarea, de fapt, situației. Aici, pentru mine, 6 de monede este lecția reciprocității și, în general, ne ia mai mult timp să învățăm lecția reciprocității, să învățăm că pentru ca lucrurile să dăinuie în timp, să reziste, ele trebuie făcute în echilibru, în reciprocitate. Dacă nu, cineva dă mai mult decât primește și așa se creează dezechilibrele, se ajunge la frustrări, se ajung la chestii de genul ăsta. Învățăm să ne punem și noi în coș, să fim atenți cui ce dăruim, în sensul că să dăruim celor care știu să aprecieze ceea ce primesc ca și dar și să vină în reciprocitate. Nu să stau aici numai că îmi convine, că face asta munca în locul meu și nu-i prea acord prea multă atenție, el se strofoacă de numai, da? În sensul ăsta. Din punctul meu de vedere, părăsiți situația asta și porniți într-un nou început. Părăsirea nu a fost, să zic, ideea voastră inițială, dar văzând cum se desfășoară lucrurile, înțelegeți că e mai spre binele vostru să părăsiți situația asta, fiindcă categoric nu are fundament stabil. Dacă ați continua, nu se ajunge la acea reciprocitate, da? Și decideți să părăsiți situația. Vi se zice prin detașare emoțională față de ceea ce ați trăit și pe concentrare mai mare asupra, aveți grijă de voi, asupra fizicului, psihicului, mentalului, emoționalului, readuceți totul în echilibru la voi, fiindcă cu cât sunteți mai echilibrați, cu atât vă îndreptați în situații, în direcția situațiilor, circumstanțelor, relațiilor cu oameni echilibrați, care știu să vină în reciprocitate. 10 de monede. 10 de monede ne vorbește de multiple lecții de viață învățate. Ne vorbește despre, și ați învățat, categoric ați învățat, ne vorbește despre stabilitate, securitate, abundență, a avea tot ceea ce avem nevoie pentru a crea un spațiu sigur, stabil, în care lucrurile să crească frumos, armonios, să dea randamentul cel mai mare. Ne poate vorbi și despre familie, ne poate vorbi despre moștenire, se împart anumite lucruri, partaje, da? În așa fel încât să puteți să vă creați, să ajungeți să vă creați într-adevăr acel spațiu sigur, stabil pentru voi, pentru cei dragi vouă. Dar categoric ați învățat foarte mult din experiența asta. Cei cu 10 de spade, vă rog, dați-mi mai multe detalii în ceea ce privește 10 de spade. De ce e aici 10 de spade? Dați-mi mai multe detalii în ceea ce privește 10 de spade, trădarea, momentul ăla foarte usturător sau începerea procesului de eliberare al acelor trădări, dureri.
pe 9 de bâte, greu, resimțit greu, apăsător, da? Apăsător din punct de vedere al planului emoțional, regina de cupe, elementul vostru a fost apăsător pentru voi ca semn de apă din punct de vedere emoțional, ceea ce s-a întâmplat cu 10 de spade, dar aici e și Marea Preoteasă. Marea Preoteasă, personajul cel mai intuitiv dintre toate, următor după Marea Preoteasă e regina de cupe. Deci, venind la pachet, da, vi s-a spus că da, ați resimțit foarte puternic această trădare din punct de vedere emoțional, dar în același timp, la dublu ni se spune, ascultați-vă călăuzirea. Da? Urmează-ți călăuzirea și mergi tu pe calea ta. Ascultați-vă călăuzirea pentru a porni în direcția în care să puteți să vă detașați emoțional de tot ceea ce se întâmplă și să vă vedeți voi de viața voastră. Știți foarte bine să lucrați cu tot ceea ce e extrasenzorial, știți să citiți foarte bine aceste informații, poate chiar înaintea celorlalți. Folosiți-vă aceste avantaje. Folosiți avantajele acestea, cu ghilimele, pot fi chiar să, cum ziceam aici că m-am săturat, nu mai pot, să vă găsiți acele resurse în a continua pentru a însuși tot ce era de însușit, să începeți, să închideți de fapt tot acest ciclu și să porniți în alte cicluri, în alte capitole, da? Ascultați-vă călăuzirea, aveți încredere în ea. 5 de spade. De ce e aici 5 de spade? Situația care a durat, situația în care ați investit foarte mult timp, energie, resurse, emoții. Scuze, momentul ăla în care realizați că poate ar fi mai bine să părăsesc situația asta și să mă duc, fiindcă orice încerc nu funcționează în așa fel încât să conducă la un rezultat care să mă satisfacă. 5 de spade, vă rog. Haideți! Zece de bâte, da? Și aici ni se spune, continua, mergi mai departe, chiar dacă o să fie un pic mai greu, fiindcă trebuie să ajungem la 10 ca să însușim, să înceapă procesul de eliberare. Deci, ați rămas în situația asta, nu vă autoflagelați că de ce am rămas atât, ați rămas cât era nevoie ca să ajungeți să atingeți toate acele însușiri în așa fel încât să înceapă procesul de eliberare. Dar ați resimțit foarte greu, e exact ca în imaginea asta, ați simțit că parcă ați dus greul responsabilitățile unui oraș întreg pe umerii voștri, da? Probabil că v-ați și luat foarte multe responsabilități în așa fel încât unii și alții au avut timp să comploteze, să facă alte chestii. Învățătură de minte, da? Usturătoare, dar e învățătură de minte. Ați avut 10 de monede cu multiple lecții de viață, 10 de bâte, 10 de spade. Deci, categoric, a fost o experiență care a acumulat mai multe. Și ați continuat, e clar că puneți punct acestui ciclu. Din cauza asta începe un nou capitol în viața voastră. Dar ați ales calea aia mai usturătoare să însușiți ce era de însușit. Cei cu 9 de bâte, vă rog, dați-mi mai multe detalii în ceea ce privește 9 de bâte. Forța, puterea. Da? Și aici vă ziceam că chiar dacă personajul ăsta se simte singur, există cineva, îi ține spatele, cineva, un leu, poate chiar din semnul leului, care vă inspiră, vă dă putere, vă încurajează, continuă, mergi mai departe, o să treacă, mergi mai departe, da? De fapt, vă ajută să vă descoperiți
propria forță, forța interioară, să depășind toate chestiile astea, după ce le-ați depășit, să puteți să vă uitați în urmă și să ziceți, fai, nici n-aș fi crezut vreodată că sunt în stare de cât am realizat. Și să vă ajute astfel să vă crească stima de sine, fiindcă vedeți singur cât ați fost în stare să faceți. Dar a fost și nevoie de foarte multă forță putere să ajungeți la momentul ăsta și l-ați atins. Deci, partea bună e că ce a fost mai greu, cu 10 de spade, cu 10 de bâte, ce a fost mai greu a trecut. Ați depășit momentul. Acum începe să fie din ce în ce mai bine, da? Normal că trebuie să continuați ca să mențineți echilibru, să readuceți echilibru, să aveți grijă de voi din toate punctele, cum v-am zis, da? Aici este și foarte multă călăuzire. Cu Marea Preoteasă, aici putem să spunem coborârea Sfântului Duh, da? Marea Preoteasă, forța, puterea, ascultați-vă călăuzirea, fiindcă sunteți călăuziți nu doar ca să aveți simple reacții la ceea ce se întâmplă, ci să acționați de maniera în care să ieșiți cu brio din aceste situații. Valetul de bâte, acel moment în care, da, stai că înțeleg, că vreau mai mult, că pot mai mult, că, da, acele momente de descoperire a forței, a puterii interioare, a ascultării călăuzirii, în așa fel încât să vă îndreptați către pot mai mult, vreau mai mult. De ce? Fiindcă merit mai mult decât situații de genul ăsta. Valetul de bâte. De ce e aici valetul de bâte, vă rog? Feton, semnul racului. Feton ne vorbește de echilibru emoțional. Ne vorbește de necesitatea de a ne menține în echilibru pentru a ne îndrepta în viteză foarte mare în direcția în care dorim, în țelului propus. Da? În același timp, Feton e cel care ne vorbește, e acel tânăr care realizează de fapt că a ajuns la vârsta și că stă în puterea sa să preia frâiele destinului și să se îndrepte în direcția în care să-și aducă destinul la manifestare, la înfăptuire. Ne vorbește de familie, fiindcă racul ține foarte mult de familie, ține de loc de baștină, de acel nucleu, centru în care să ne simțim în siguranță din toate punctele de vedere, mai ales din punct de vedere emoțional. În foarte mare viteză putem ajunge la destinație, bine, cu condiția să ne menținem în echilibru, să ne menținem focusați pe ceea ce ne-am propus, da? Merit mai mult. Păi îmi pun focusul numai pe asta și nu mă mai las deraiat de la cale din alte chestii până nu ating acel cel. 8 de cupe, vă rog. Dați-mi mai multe detalii în ceea ce privește 8 de cupe. Pornește pe calea ta, lasă în urmă tot ceea ce te împiedică să-ți urmezi calea. Ascultă-ți călăuzirea și chiar dacă sunt lucruri de lăsat în urmă, mergi pe calea ta, fiindcă doar pornind pe această cale, pornim de fapt în căutarea la ceea ce lipsește 8-ului de cupe să ajungă la 10-le de cupe, la împlinirea, la superlativ din punct de vedere emoțional. Hai să vedem 8 de cupe. Multe, dar le luăm. Regele de cupe, energia voastră, da? Asta să fie. Luați-vă propria cupă, către ea să tindeți. Începeți și umpleți-vă cupa cu sentimente frumoase vis-a-vis de voi, da? Pentru a putea să vă îndreptați către, chiar și către o nouă relație, dar cu cineva
care să vă oglindească echilibrul din voi, da? Care să fie la rândul său echilibrat. Categoric, voi sunteți cei care porniți pe calea voastră, conform adevărului, conform dreptății, cu ies adevărurile la suprafață sau aveți acele momente de epifanie care dintr-o dată devine totul limpede și clar și știu direcția, ne conduce către victorie, cum v-am zis și la Feton. Claritatea necesară se taie prin ceață și vedem foarte clar direcția în care să mergem. 2 de spade, 2 de monede, foarte multă dualitate care a fost în situația asta. Foarte multă indecizie, fiindcă știați că trebuie să luați o decizie, dar nu știați exact. Aveați senzația că anumite informații vă lipseau, erau reținute și probabil, fiindcă ăștia au jonglat cu multe chestii, v-au spus, v-au arătat, v-au direcționat privirea doar în direcția în care îi avantaja pe ei să fie văzuți, ca în fundal să treacă lucruri neobservate. Și da, cred că ați ezitat un picuț până ați luat această decizie și ezitarea a fost din cauza inimii, da? Deci asta era ceea ce trebuie să ne detașăm, planul emoțional pentru a privi obiectiv lucrurile când luăm decizia. Doiul de spade ne vorbește și despre sunt momente în viață în care nu avem toate informațiile care ne-ar plăcea să le avem pentru a putea lua acea decizie pe care știm că trebuie să o luăm. Chiar dacă nu știm ce decizie să iau, dar știu că trebuie să iau o decizie, da? Ei, când suntem în momente de genul ăsta și avem senzația că mi-ar place să am mai multe informații înainte să iau decizia, deschideți-vă altor surse de informații, fiindcă uneori putem să fim chitiți pe să-mi vină răspunsul din direcția aia, în forma aia, și dacă îmi vin răspunsuri altele, din alte direcții, nici nu le bag de seamă, fiindcă eu sunt cu ochii, cu privirea, cu atenția țintită doar în direcția aia și tot ce vine, deschideți-vă, ascultați-vă călăuzirea, fiindcă vin din mai multe direcții informații care să vă ajute să umpleți golul lăsat de lipsa aia de informații, să vă ajute totuși să puteți să luați o decizie informată. Clar, ați avut de-a face cu cineva care a jonglat cu multe, a jonglat cu emoțiile, a jonglat cu finanțele, asta e ceea ce părăsiți voi, dualitatea asta. Și 9 de monede care ne vorbește, astea două sunt cele două arcane minore, care ne vorbesc de independență. Independență din punct de vedere financiar, independență din punct de vedere emoțional, detașare emoțională, da? E clar că vă câștigați independența, niște drumuri se splituiesc, porniți pe altă cale, porniți către un nou început, în așa fel încât să aveți tot ceea ce aveți nevoie pentru a vă clădi viața exact așa cum vă doriți. Aici, acest personaj pur și simplu se uită în moneda asta în care în centrul monedei este un soare, se lasă inspirată și începe să-și cânte propria partitură, să-și construiască viața conform propriei partituri, împlinirea destinului, da? Ne luăm frâiele și fiindcă știu că merit mai mult decât situații de genul ăsta. Asta e direcția în care voi mergeți. 4 de bâte, vă rog. Dați-mi mai multe detalii în ceea ce privește 4 de bâte. Acea asociere, acel parteneriat, acel job, acea uniune care vă dați seama că n-a fost deloc pe un fundament stabil construită sau că îi lipsește acel fundament. 8 de spade, blocaj mental, frecvență joasă, a fost chiar într-o frecvență foarte joasă, de aia a ieșit asta de 2 ori și când am tăiat pachetul și a ieșit după aia și în citire. E necesar să ridicați frecvența. Când suntem aici, avem senzația că orice facem ne învârtim în cerc, că nu avem ieșire, că nu avem scăpare, când avem și cu toții avem momente în care mă învârt în cerc. Când
Conștientizați că mă învârt în cer. Ideea e să lăsați totul baltă, mai ales ceea ce ați gândit, fiindcă prin a rula în căpșor, tot ceea ce am rulat, de fapt ne menținem în blocajul ăsta. Foarte mult timp ați trăit cu impresia că n-aveți nicio ieșire, n-aveți nicio scăpare, asta e, cu asta defilez, nu-mi convine, îmi dau seama că nu-mi convine, e nasol, e trădare, dar n-am ce face. E, în principal, un blocaj mental. E necesar să spargeți acel tipar prin frecvențe înalte. Nu dispare, dar fiind în frecvență înaltă, când reveniți la ceea ce vă preocupă, o să priviți din altă perspectivă și o să vedeți și ieșirea din cercul ăsta vicios, fiindcă e un cerc vicios. Cred că ați avut de-a face cu cineva care a știut foarte bine să manipuleze, nu doar să manipuleze, ci să creeze și dependențe. 9 de cupe. Să vă facă să credeți că n-aveți ieșire, ca să rămâneți și să serviți în modul ăsta în care serviți, da? Că faceți chestii, scutiți pe ei să facă anumite chestii. 9 de cupe. Aveți grijă de voi din toate punctele de vedere. Faceți tot ce puteți pentru a vă readuce bucuria, veselia, încântarea, optimismul în viața voastră. Înconjurați-vă cu oameni care să vă încurajeze, nu să vă plângă de milă, că nu vă ajută cu nimeni niciodată cu nimic ca să stea să vă plângă de milă. Vă menține în chestia aia, să vă încurajeze, să vă arate, hai că poți, hai că poți. Sunt aici, îți țin spatele, sunt aici, sunt ca un stâlp de susținere. Cât ai nevoie să te sprijini, dar după aia mobilizează-te. 9 de cupe. De ce e aici 9 de cupe, vă rog? Șapte de bâte. Ca să puteți să faceți chestia asta, să vă ridicați frecvența, ca să începeți să manifestați ceea ce vă doriți mai repede, mai ușor, e necesar să puneți limite sănătoase. Aici foarte mulți și-au luat nasul la purtare și au sărit calul și din cauza asta ați ajuns în situația asta. N-ați pus limite sănătoase. E momentul să puneți, nu sunteți împotriva lor, cât sunteți pentru voi. Nu mai permit așa ceva. Când o să puneți aceste limite sănătoase, o să puteți să aveți acel răgaz în care să vă bucurați, să vă îngrijiți voi de voi, ca să puteți să vă ridicați frecvența, să începeți să vedeți și partea plină a paharului. E necesar să puneți limite sănătoase. Poate chiar, în unele cazuri, și distanță fizică între voi și personajul ăsta. 6 de monede. De ce e aici 6 de monede, vă rog? Reechilibrarea situației. Nu neapărat. Asta, din punctul meu de vedere, e punct și știți chestia asta și nici voi nu vă mai doriți chestia. Să vă reechilibrați voi pe voi, să vă repuneți, să vă setați niște principii conform cărora de acum încolo am trecut prin asta și știu ce să nu mai fac, ca să nu mai ajung în situația asta. Și punându-vă voi vouă niște principii pe care eu față de mine nu le mai încalc, ca să nu mai ajung aici, de fapt învățați să aveți mai multă grijă de voi, să fiți nici neapărat numai grijă de voi, să fiți mai cu băgare de seamă ce cui dăruiți. Și nu mă refer să fac troc, îmi dai, îți dau, nu-mi dai, nu-ți dau, dar sunt atent și văd, ok, astăzi nu poți tu, nicio problemă, fac eu, poi mâine nu poți din nou, fac eu, dar văd că faci tot ce ține de tine să vii cu cât poți în întâmpinarea mea. Nu vorbe deșarte, nu promisiuni care niciodată mereu rămân la stadiu de promisiune și nu se întâmplă nimic, da? 6 de monede.
10 de spade, același 10 de spade, da? Ați învățat extraordinar de multe din această trădare în așa fel încât să știți cum să nu mai faceți ca să nu mai ajungeți aici. Ce e necesar să faceți pentru a vă echilibra pe voi după un moment de genul ăsta. Multiple lecții de viață e puțin spus. Și a fost ceva ce s-a repetat. Și acum, cu adevărul ăsta care iese la suprafață, cu epifaniile astea care sosesc, vă dați seama și faceți conexiunea de ce s-a repetat chestia asta, fiindcă data trecută n-am însușit până la capăt, fiindcă mi-a scăpat o chestie și pot fi niște chestii foarte mărunte, dar care au un efect extraordinar de mare, mai ales atunci când se face o mică ajustare. Aici începeți să ajustați în așa fel încât să mirosiți de la distanță situații de genul ăsta și să ziceți: mulțumesc frumos, am fost acolo, am trecut prin chestia aia, mulțumesc, dar eu aleg altă cale. Pe mine nu mă mai prindeți în chestii de genul ăsta. De ce? Fiindcă ați învățat, fiindcă ați însușit, fiindcă ați început procesul de eliberare al acestor greutăți, dar a fost greu, e puțin spus. Chiar v-ați asumat ceva foarte, foarte greu. Când ne asumăm chestii din astea super grele, în general se întâmplă după vieți în care am făcut exact inversul, în sensul de am avut foarte multe șanse să însușim, dar ne-am grăbit, am zis că las, că merge și așa, și n-am profitat de șansele astea. Și atunci alegem din astea așa mai zgâlțâietoare ca să ne tragem de mânecă cumva, că fii atent. Fii atent că ăsta e un moment important. Fii atent dacă nu mai vrei să ajungi aici. Însușește. Din punctul meu de vedere, doar sufletele extraordinar de evoluate fac chestia asta. Și un suflet evoluat cum să zic, are o ambiție pentru evoluție extraordinară. Și 10-le ăsta de spade dublu cu 10 de bâte aici denotă o ambiție extraordinară. Chiar și în situația asta super grea, eu o să ies învingător de aici. Și o să îmi dau seama și o să învăț și o să mă desprind și o să mă duc în altă direcție. Un ultim sfat, o ultimă călăuzire pentru Scorpion la final de citire. Sinele vostru superior. În el să aveți mereu încredere. Marea Preoteasă și Regina de Cupe aici, da? Ascultați-vă ceea ce înțelepciunea asta nelimitată a sinelui vostru superior. E cel care întotdeauna vă va conduce către binele vostru superior. Unde ești? Că nu te văd. 158. O linie a vieții sacră. Cardul ne ilustrează o femeie, un personaj feminin, din a cărei inimă iradiază cu raze extraordinar de luminoase, chiar și ca și niște aripi. Lumina extraordinar de strălucitoare alb-aurie reprezintă spiritul vostru etern, sinele vostru superior, acea parte din voi care există înainte de voi, personajul încarnat, piele și oase de acum, da? Înainte de toate problemele la care vă puteți gândi că le-ați întâmpinat în viața voastră. Intrați într-o perioadă de timp extraordinar de valoroasă din viața voastră, una în care veți fi capabili să simțiți această putere profundă a
a propriei ființe, adevăratei voastre ființe. Vă eliberați de sentimentele de dubiu sau limitative, mergând în profunzimile voastre și simțind forța, puterea nelimitată, eternă, care vibrează în sufletul vostru. Aceasta este de fapt adevărata voastră ființă. Aceștia sunteți voi cu adevărat. Și atingeți momentul acesta de adevăr absolut, de conștiință superioară, de conexiuni fără de timp, conexiunile care bat spațiu și timpul, da? Meditați asupra identității sufletului vostru pentru a primi toată înțelegerea de care aveți nevoie și toate soluțiile pe care le căutați. Sufletul vostru vă ajută să faceți curățenie, vă eliberează calea în așa fel încât să poată să intre în viața voastră binecuvântări profunde. Deci, permiteți acestui sine sacru să își facă treaba. Cu cât veți permite și veți face această conexiune cu sinele vostru superior, veți observa că încep lucrurile să se întâmple ca prin magie, înspre bine, încep să se schimbe lucrurile înspre bine ca prin magie în viața voastră. Asta e direcția în care voi mergeți. Dar ați avut ce curăța. Permiteți acestei înțelepciuni nelimitate și forțe nelimitate a propriului suflet să facă această eliberare, da? Din străfunduri, Și știți, ca scorpion e mânușă vine chestia asta, da? Știți să faceți chestia asta, mergeți în cele mai profunde profunzimi, cele mai adânci profunzimi, fiindcă de acolo aveți acum șansa să eliberați totul. Sper să vă fi fost de folos. Până data viitoare, v-am pupat. Să fiți iubiți!